Bine v-am găsit, dragi elevi. Suntem în ziua de 15 ianuarie. Lecția anterioară pentru clasa 5-a B de la Liceu cu program sportiv din Buzău a făcut referire la orașele medievale în general și în special la orașele din Europa de Vest, din Evul Mediu. Astăzi vom vorbi despre orașul medieval, cum vă spuneam, orașul medieval la români. Aici sunt unele mici diferențe față de orașele din cealaltă parte a Europei. Da? Orașele la noi purtau și numele de târguri. E un termen din limba slavă. Oraș vine din limba maghiară, din Város. Da? De acolo avem denumirea de oraș. Város. A noi orașele s-au format de-a lungul timpului prin mai multe modalități. Da? Avem o categorie de orașe foarte vechi, care mai supraviețuiesc și în Evul Mediu, orașe de la Dunărea de Jos și din Dobrogea, foste orașe din Antichitatea romană, care au supraviețuit, da? Pentru că după plecarea romanilor din Dacia, viața urbană a cam fost distrusă pe suprafața României și populația a continuat să locuiască mai mult la sate, în zone ferite, da? Să se retragă spre zonele înalte, spre zonele păduroase, din cauza invaziilor barbarilor, migratorilor. O altă categorie, tot aici în cazul orașelor care au supraviețuit din antichitate, sunt orașele porturi, da? Cu ieșire la Dunăre și mare, din vremea Imperiului Bizantin. Orașele care s-au format, de fapt, în Evul Mediu, cea mai mare în partea lor, în Muntenia și Moldova, au fost orașe care s-au format prin unirea unor sate, și faptul că, foarte important, aceste orașe erau prin aceste viitoare orașe treceau marile drumuri comerciale și în special vorbim despre drumurile comerciale care veneau din Transilvania. Negustorii, sași, în special cei care făceau comerțul, duceau mărfuri către Dunăre și mare. Da? Era drumul Ardealului. Așa s-a format, spre exemplu, și orașul Buzău, da? Care s-a aflat aici, pe o rută comercială, undeva între drumurile care duceau în Moldova, în Transilvania și spre Dobrogea, da? La o răspântie. Prima dată au fost niște orașe, li s-a zis etape, da? Negustorii veneau
lăsau mărfurile, plecau mai departe. Mai târziu, în orașe, negustorii au început să locuiască permanent. Și începem să vorbim despre ceea ce se numește oraș medieval. Alte orașe erau specializate pe anumite industrii, ca să le spunem așa. De exemplu, orașe miniere, cum era orașul Baia din Moldova. Mai erau orașele care au fost ridicate prin porunca unor domnitori, da? În apropiere, altele în apropierea unor mănăstiri sau pe pământurile boierilor. Da? Așa cum au fost și orașele din Transilvania, orașele săsești. Regii maghiari au colonizat acolo o populație de limbă germană. Este vorba despre sași aduși din Flandra, din zona țărilor de jos. Da? I-a așezat în Transilvania și au întemeiat orașe foarte importante, puternice, bine întărite, Brașovul, Rodna, Sighișoara, da? Lista poate continua. Orașe cetăți, așa cum era, spre exemplu, orașul, cetatea Râșnovului, da? La poale se afla micul orășel de la Râșnov, iar sus pe o zonă înaltă se afla cetatea. În cazul unui atac, și în special e vorba de atacurile turcești care au fost în Transilvania, în cazul unui atac din exterior, populația se refugia cu animale, cu mărfuri în cetatea Râșnovului și acolo chiar își continuau viața de zi cu zi. Adică meșteșugarul nu știu ce făcea, își împletea, să zicem, făcea frie de cai, fierarul făcea potcoave și așa mai departe. Viața reușea să continue. Prin inițiativa regatului maghiar și a sașilor, întreaga zona Brașovului, care cuprinde Biurțălandul, adică țara Bârsei, era înconjurată de cetăți care să oprească invaziile. În cazul orașelor din Moldova și țara românească, lucrurile stăteau destul de diferit, adică dincolo de Carpați. Aici orașele nu erau întărite cu ziduri. Cele din Transilvania purtau numele de burg. Li se spunea burguri, da? Ceea ce însemna niște așezări întărite. O cetate autentică, cu turnuri de pază, cu bastioane de apărare. Orașele din țările române nu erau întărite. Întărituri nu aveau decât cetățile de scaun ale domnitorilor, da? Așa cum a fost cazul Târgoviștei în țara românească sau Sucevei în Moldova. Mai erau cetăți de apărare, da? Pe care, de exemplu, foarte multe aveau domnitorii moldoveni și ne referim aici la cetatea Neamțului, la cetatea Albă, la Chilia, da? La cetatea Hotinului.
În țara românească, Turnu, Giurgiu, da? Tot cetăți de apărare. Și mai era o categorie de construcții de acestea defensive, adică de apărare, anume bisericile și mănăstirile întărite cu ziduri, care foloseau și ele apărării locuitorilor sau a celor care se căutau, tuturor celor care căutau un refugiu în acel moment. Deci orașele din țara românească și Moldova erau niște orașe deschise, nu aveau întărituri. Abia mai târziu, pe sub orașele acestea, pe sub târgurile acestea medievale, s-au construit niște rețele de tuneluri, da? Pentru refugiu. Unele comunicau între ele, dădea posibilitatea locuitorilor să meargă pe sub pământ, să-și ducă acolo avutul, da? Și să părăsească orașul pentru o vreme, să se refugieze, iar când vremurile deveneau mai bune, să se reîntoarcă pe locurile unde au supraviețuit, să reconstruiască orașul. Multe clădiri erau din lemn la suprafață, doar pivnițele, da? Acele hrube erau fie din piatră, fie din cărămidă, da? Bineînțeles că în cazul unui atac turcesc, aveau loc incendieri, distrugeri, se alăgea praful de toate construcțiile acestea ale negustorilor, ale meșteșugarilor și viața continua mai târziu. De exemplu, că suntem aici, da? Buzoieni, pe sub clădirile de pe strada Cuza-Vodă există o serie de pivnițe de acest tip, da? Poate nu mai vechi, de secolul XVIII, unele continuate sau executate până spre începutul secolului 20, se vede după tipul de cărămidă, da? Acum sunt dezafectate. Arheologii care au făcut anumite săpături în anumite puncte ale orașului au găsit astfel de pivnițe. Se spune că comunicau și că locuitorii se refugiau de aici, căutând să scape de invazii. Așa cum au fost invaziile de la începutul secolului al XIX-lea, da? Când turcii din Raiaua Brăilei terorizau pe locuitorii orașului, au distrus orașul și i-au obligat să se refugieze în afara orașului și au stat buzoienii plecați o parte mare de timp în zona Nișcovului, da? Și abia mai târziu au fost rechemați să reconstruiască orașul. Cam acestea ar fi diferențele între tipul de oraș medieval apusean, așa, sau central european, pe care îl găsim și în Transilvania, și orașul din țările române, din Moldova și țara românească. Sigur că și atmosfera din orașe era destul de diferită dintr-o parte într-alta, dar sunt și foarte multe asemănări între aceste orașe medievale. Cam atât despre lecția de astăzi și să ne vedem cu bine.